Salut! Astăzi am ales să vă prezint modelul de lanternă Armitec Barracuda. Probabil că numele producătorului nu vă sună atât de cunoscut pentru că nu a fost mai deloc promovat în Europa. Și mă surprinde acest lucru pentru că sunt lanterne de o foarte bună calitate și cu performanțe excepționale. Puțini dintre producătorii de lanterne care se laudă ca fiind în top 5 se apropie de performanțele lor, a celor de la Armitec. Lanterna Barracuda este făcută pentru a lumina la distanțe foarte mari, este proiectată de așa natură pentru a lumina la distanțe foarte mari. Are un LED XML2, un flux luminos maxim de 1390 de lumeni, iar distanța de iluminare este de 520 de metri. Comparată cu un TrueNight TN31, distanța de iluminare a TrueNight TN31 este doar cu 40 de metri mai mult. Distanța de iluminare efectivă, nu ce trece producătorul pe ambalaj sau în specificații. Printre alte lucruri prin care iese în evidență Armitec Barracuda este că poate fi folosită la scufundări până la 50 de metri adâncime și funcționează fără nicio problemă la temperaturi de până la minus 25 de grade. Despre specificațiile tehnice veți citi în manualul de utilizare sau pe orice website găsiți destule informații. De precizat de asemenea că producătorul oferă o garanție de 10 ani pentru această lanternă. Deci mai mult decât atât, pentru a confirma calitatea produsului, nu văd ce ar putea fi, pentru că nu oferea nimeni garanție 10 ani pentru un produs nefiabil. Interesant, și modul de ambalare al lanternei vine în această cutie tip servietă. Protejează destul de bine lanterna, dar îi dă și un aspect mai profesional. Haideți să vă arăt ce conține interiorul cutiei. Manualul de utilizare. Lanterna Armitec. O husă de protecție pentru lanternă și o punguță ce conține două garnituri O-ring și un buton din cauciuc de la întrerupător pentru rezervă. Haideți să vă arăt cum se potrivește lanterna în husa de protecție și transport. Rămâne coada lanternei în partea exterioară. De aici se poate agăța la curea husa. Acest dispozitiv este cu arici și se prinde la curea. De aici se poate prinde pe o carabină. Haideți să vorbim despre lanternă mai în detaliu. Spre deosebire de majoritatea lanternelor existente în momentul de față pe piață, aceasta are un finisaj mat, un negru mat, foarte plăcut la atingere. Are textura unei foițe de cauciuc pusă peste lanternă, dar corpul este tot făcut din aluminiu. La capetele lanternei, atât în partea cu capul, cât și la coadă, sunt puse două inele din titan pentru a proteja mai bine corpul lanternei. Acestea, la impact, nu vor avea nicio problemă să se îndoaie sau să crape. Dacă vă scapă lanterna în cap sau invers, chiar nu are nicio problemă. De asemenea, și corpul lanternei este foarte solid, foarte rigid, încă de când o pipăi, de când o țin în mână, simt că este o lanternă rezistentă, făcută să dureze. Mecanismul central, acel circuit cu LED, este capsulat este pus într-o capsulă de aluminiu acoperită în totalitate cu un aliaj foarte dur, tocmai pentru a rezista condițiilor dificile. Pentru a vă arăta modul de funcționare și interfața de iluminare, avem nevoie de două baterii 18650, funcționează cu aceste două baterii 18650 sau, dacă nu, cu acumulatori 18650 sau, dacă nu, cu baterii CR123A.
Eu voi folosi doi acumulatori Panasonic de 3400 de mAh cu protecție. Deci pentru această lanternă neapărat trebuie să folosiți acumulator cu protecție. Despre acumulator nici nu am ce să spun prea multe. Dacă am spus deja Panasonic și 3400 de mAh, e clar că sunt cam elita în momentul de față. Nu există capacitate mai mare pentru acumulatori 18650 și nici producător care să facă celule mai de calitate decât Panasonicul. Lanterna are în principal două moduri de funcționare. Modul cel mai puternic, modul maxim, care este prestabilit și nu poate fi schimbat. Acesta se activează când este capul lanternei înșurubat la maxim. Acesta este modul maxim al lanternei, 1390 de lumeni. Pentru a schimba modul de iluminare, deșurubez ușor capul lanternei și am intrat în al doilea mod de iluminare, un mod pe care îl pot predefini. La acest mod de iluminare avem trei submoduri. Modul economic, modul mediu și modul puternic. Modul puternic este diferit de modul maxim, este ușor mai slab decât modul maxim. Pentru a salva unul dintre aceste trei moduri de aici, le succed apăsând butonul întrerupător doar jumătate de cursă. Deci maxim, economic, mediu. Să spunem că o voi lăsa pe economic. Maxim, economic. Pentru a rămâne pe acest mod, apăs întrerupătorul până la capăt și am dat drumul. Lanterna acum a salvat pe modul personalizat, modul cu capul deșurubat, acest mod minim de iluminare. Înșurubez lanterna, obțin modul maxim. Desfac modul minim. La fel de bine pot să setez, să spunem, modul maxim. Punem în modul maxim modul puternic pentru a vedea diferența între modul puternic și modul maxim. Dacă înșurubez capul lanternei, va trece pe modul maxim al lanternei. Deșurubez. Înșurubez. Se observă diferența. Pe modul maxim are 1390 de lumeni, iar pe modul puternic, dacă nu mă înșel, 820 de lumeni. Deci acesta este modul puternic, 820 de lumeni. Ar trebui să asigure o autonomie de 2 ore și 40 de minute pe acest mod de funcționare continuă. Iar pe modul maxim, pe 1390 de lumeni, va funcționa 1 oră și 30 de minute. Un timp de o autonomie foarte bună, ținând cont de puterea acestei lanterne și că funcționează cu doar 2 acumulatori, 18650. Faptul pentru care lanterna este capabilă să lumineze la distanța asta nu este doar fluxul luminos al LED-ului, ci și reflectorul care este foarte adânc. Nu știu dacă am văzut la vreo lanternă ce funcționează cu 2 acumulatori 18650, un reflector mai adânc de atât, nici măcar atât de adânc. Acest tip de reflector este specific lanternelor proiectate special pentru lumina la distanță, throwere, cum se numesc. Per total, lanterna Armitec Barracuda este, după părerea mea, cel mai reușit model de lanternă la dimensiunea asta și cu alimentarea de la 2 acumulatori 18650. Atât ca performanțe de iluminare, putere de iluminare, cât și ca aspect, ca design, ca finisaj și, bineînțeles, nu e de neglijat nici garanția de 10 ani pe care o oferă producătorul pentru această lanternă. Cam atâta despre lanterna Armitec Barracuda.